Mă aflu în fața Parlamentului suedez, Riksdag, o clădire absolut superbă. Să vedem dacă pot să vă arăt, da? Este în spatele meu și vă sfătuiesc, vă invit să o vizitați dacă veniți la Stockholm. Este locul unde, sigur, se fac legile în Suedia și mi s-a părut foarte interesant de observat ce legi noi vor intra în vigoare anul acesta în Suedia sau ce legi se vor schimba. Am să vă dau câteva exemple. De exemplu, taxa Radio TV, despre care se discută atât de mult și la noi, până acum era de cam 2400 de coroane pe an pentru fiecare gospodărie. Asta înseamnă 240 de euro pe an, cât 20 de euro pe lună. Aici faceți comparație cu taxa Radio TV de la noi. Se schimbă în sensul că de acum încolo cei care au împlinit 18 ani vor fi obligați să plătească 1% din venitul brut din fiecare an, dar totuși un maxim de 1300 de coroane pe an. Asta înseamnă vreo 10 euro pe lună. Pe de altă parte, cei cu venituri mici și celibatarii vor plăti mai puțin decât până acum, iar gospodăriile cu 2-3 persoane înseamnă că vor plăti ceva mai mult decât până acum pe persoană. Concediul medical, o altă chestiune interesantă. Până acum, prima zi de concediu medical nu se plătea. Se schimbă și lucrul ăsta. De la 1 ianuarie, sistemul încearcă să fie mai corect cu cei care lucrează în schimburi sau au program de lucru neregulat, iar concediul medical va fi plătit cu până la 20% din venitul săptămânal al salariatului. Asistența stomatologică gratuită, vârsta maximă până la care se acordă această asistență stomatologică gratuită crește până la 23 de ani. Este ultima etapă dintr-un proces care a prevăzut creșterea acestei vârste de la 19 la 23 de ani și care a început în 2016. Site-urile de jocuri de noroc vor fi obligate să obțină o licență pentru a avea voie să funcționeze în Suedia. De asemenea, vor fi obligate să afișeze un logo prin care să arate că au licență și că plătesc taxe în Suedia. Fumatul în spațiile publice din aprilie va fi complet interzis în spațiile publice, adică suedezii nu vor mai avea voie să fumeze la mesele, pe scaunele din fața restaurantelor, a cafenelelor, cum se întâmpla până acum, cum era voie, nici în stațiile de autobuz, nici pe peronul gărilor, nici în locurile de joacă ale copiilor, și asta este valabil inclusiv pentru țigaretele electronice. Încă ceva foarte interesant, care mi se pare de neînțeles totuși: restaurantele vor păstra o încăpere pentru cei care vor să fumeze, pentru fumători, însă cu condiția ca prin ea să nu fie obligați să treacă și ceilalți clienți ai restaurantului. Codul penal se schimbă în sensul că va include o prevedere împotriva celor care îi discriminează pe transexuali. În felul acesta, oamenii din această categorie nu vor mai putea fi supuși niciunui fel de abuzuri. Altă chestiune interesantă, legea electorală. V-am arătat în urmă cu câteva luni, când am votat pentru prima dată în Suedia, v-am arătat faptul că toate buletinele de vot, fiecare buletin cu câte un partid și cu câte o listă de candidați, toate buletinele erau puse pe o masă, alegătorul venea și lua buletinele pe care le vroia, pentru partidele pe care voiau să le voteze, mergea în cabină și vota. Acum mesele astea nu mai sunt la vedere, vor fi oarecum protejate de privirile tuturor, în sensul că vor să protejeze cumva secretul votului în felul acesta. Căsătoriile cu minori încheiate în afara Suediei nu vor mai fi recunoscute cu niciun chip în această țară. Până acum
Erau valabile căsătoriile încheiate cu minori în țările în care ele erau recunoscute, cu condiția ca minorul să aibă totuși peste 15 ani. 15 ani este vârsta legală la care poate avea loc un act sexual consimțit. Lucrurile astea se schimbă, niciun fel de căsătorii cu minori încheiate în alte țări nu vor mai fi recunoscute în Suedia. Încă o lege care apare anul acesta în Suedia este o lege care oferă protecție mai mare unor animale și nu mă refer neapărat la animale de companie, ci la animale precum elefanții și leii de mare. Deci ele nu vor mai avea voie să apară în spectacole, deci circurile aici nu vor mai include astfel de prezențe. Mai era o lege prevăzută pentru 2019, care, să spunem așa, m-a îngrijorat puțin. Era o lege prin care muzeele de stat nu vor mai fi gratuite. Urma ca aceste muzee să fie accesibile doar contra unui bilet, trebuia să plătești. Propunerea era făcută astă toamnă, în condițiile în care bugetul nu era gata. S-a renunțat la idee după ce s-a făcut bugetul. Muzeele de stat rămân gratuite pentru toată lumea, deci dacă veniți la Stockholm, nu ezitați să mergeți să vizitați muzeele, pentru că sunt multe muzee de stat și sunt frumoase și interesante. Cam asta cu legile din Suedia pentru 2019. Întrebare, apropo de legi, de legile din România. Întrebarea este: când v-ați sunat ultima dată deputatul sau senatorul pe care l-ați ales sau care reprezintă circumscripția dumneavoastră, să-l întrebați: ce-i cu legea asta pe care ați dat-o? De ce ați dat legea aceasta? Ne-ați cerut părerea? Când le-ați trimis ultima dată un e-mail să-i luați la întrebări? Când le-ați pus întrebări legate de proiecte legislative în timpul campaniei electorale? Eu știu răspunsul. Niciodată. Dar poate că a venit momentul să îi luați la întrebări. Pentru că uitați-vă ce legi dau. Nu-i mai lăsați să-și facă de cap în Parlament. Luați-i la întrebări. Întrebați-i ce au făcut în ultimii ani de mandat și ce planuri au pentru următoarele alegeri. Vin alegeri foarte importante și sunt foarte importante pentru țară. Nu lăsați să hotărască alții în locul dumneavoastră.